Hai toți dance, stai, dance, mă, toți dance. Dance, baby, dance! Stai un pic, stai un pic, stai un să pic. dau și eu. E, Tiki, uite-l, bă. Uite-l, mă. What's up, guys? Bine v-am găsit la un nou episod de League of Legends România. Salut! Salut! Așa, deci, sunt cu Joker, care îl știți, Dan Diaconescu pe felie, să se știe. Unde a fost am? Așa și, taci mă, bă, taci mă, stai încoa. Deci, așa, Andrei, ăsta Ardei, Juvelul ăla cu nebunia lui Juvel, era catapum, dăm o sticlă de vin. Suntem la turul. Ăștia fac parte din echipa, cum vă cheamă? Team Games, Team Games. Așa, ăștia. Team Games. Tot până are ăștia de... Junglerul Așa, ia deci- blue sau red mai întâi? Le dați un subscribe. Du-te la Red mai întâi. că Cine mergem? Da, vin încă, hai. Merg cu panda ăsta, urâtul. Vino aici, bă, ca să... Bă, taci mă! La... Uite-i mă! Taci! Ce Ce-i că bă? liber aici? Dă-i Jokerei! Hai tot să dă pâine caldă. Hai că vreau și eu! Ajutor. Aha, de ce au Ce ajutor? Cine ai fost faza asta? Nu știu. Nu vezi de ce a fost faza asta? Stați acolo, că i-a demenesc eu. Dă-mă că vine Kung Fu Panda acum. Vine Kung Fu Panda acum. Ce dat flash? Ăsta. Apoi. Lăsați-mă, ce să mă pe lane? Bă, taci mă în gură, băi, Dan Diaconescule, taci mă. Fă-mi pull, te rog. Te pun pe mut să mă Vin eu? Bă, fă-mi Dumbo, oricine, faci timpul că rămân în urmă. Bă, te dracu de gay, vrei să-ți fac eu pull. Hai. Îmi faci nu doar pull, îmi faci Gata, hai pa. Ajunge, mersi mult. O, fiate, bă, uite mă. Hai bă, hai păi, hai. Ha, te-am închișat în freză. Hai, mă, Hai muri, bă. Ei, frate. Hai Dumbo, ce faci Dumbo? Stai mă așa că abia am ajuns pe lane, la mine aude. Deci gata, ăștia vorbesc pe Skype, ceva, nu știu, pe mes. Mă rog. Cred că pe mers mă merg așa. Zi mă naiba de Da, prost. sunt sigur că pe mes vorbești ei. Probleme la mine? Ăsta îmi fură și minioni acum. Bă, Andrei, vezi că te ia din spate și mori. Am spus probleme la mine? A zis nimic. Mă rog, mersi. Dă-i în ăsta, fraiere, că-l faci. Nu, că-s doi. Nu Unde? vezi că n-au jungler? E altul în bush. Pare eu pe ce vrei. Puși. N-au ei afectat ceva. Doar că m-a fost ciudat. Morgana, unde o fi, nu știu. Fireball, Nu vezi? Ia uite cum vârd la mine. Hai. Ce-ai zis? Sper că n-ai decât calculator de la pe manivelă. Bine băi Andrei, bă. Da, sper că nu de la manivelă ca să ai FPS. Fă kill. Hai bă, te fii și tu? Sau mă fic numai eu? Ca să... Te înfici mai tu, frate. Bă, stop. Vezi că vine Ash. Bă, SS mid. Opa, bă, mai încet, bă. Băi, Dan Diaconescu cu... Gurică duca, da, mai încet, bă. Sorry. Băi, știi de ProTV cu Sele Canal D. Să-mi Andrei pun Esca. warduri? El e Andreea Esca, bă. Ce vrei? Selena Gomez, ce știi? Bă, să-mi pun Mustața aia, bă, warduri? ai văzut ce mustața aia e Nu, mă, Andreea stai Esca flex, aia? Auziți, să-mi pun warduri? Păi normal, îți spun aici așa. Asta, da. Ca să nu te încheze Ash. Și pui și una aici, bă, că poate veni de oriunde. Cine să vină, mă, că n-au jungler? Fii atent, stai să treacă un pic și sar pe el. Stai. Nu, Hai mă, pe că, el. nu pe ăsta, bă, nu mă pe ăsta, pe ăla altul trebuie să sărim. Ăla a plecat. Ăla, uite-l cu aia, îl cheși în freză. Fugi. Ce vrei? Juvelul, vezi că... Stai, hai, dai. Așteptăm? Juvelul fugi. De ce? Fugi, bă, că mori. Da. Știu de ce. Bun așa, Timo. De ce n-ai fugit, mă? Poate murei, bă, supraviețuiai. Altfel muream. Să fiecare dată și eu și Rob. Când Scuze-mă, Andrei, vorbesc serios, eu mă uitam la Dumbo, deci vorbesc serios, am fost afectat la faza asta, cum s-ar zice. Dă-i mă reformă, nu te minte, mă, dă-i mă reformă. Bă, ce tare-i ăsta. Nu Cine știu morde? ce numește. Da, Știu, super bun ca și campion. Cum mă, super OP. Îl ajută pe asta, prostie acolo. Mamă, ce-i fac lui Morgan? Face și voi gang-uri mid. Frumos. De ce? Nu prea De una. înțeleg. Bă, 5 euro, bă, dacă vrei. Vino pe aici dacă vrei. Fac un gank tot top. Deci tot top. Topul cere gank. Da. Neapărat, nu? Mă prinde! Nu. Aș. Gata. Olu! Mulțumit? Mamă, ce ai închișat în freză. Mulțumit?
Da, mă, da, hai că mergi. Să accepte, domnule. Hai că, hai. Hai, Bă, hai. nu mai fi de Iau la sau ăla, acolo. că după aia o să, Da. o să avem un meci greu. Iau și eu un 8 plus acum. Da, să vă are Da, 1-2, da. fraier. Moare pe loc dacă intru în el. Să o vezi tu Pe acum. puțin 7. Fă mă, fă level, mă, că ai abia level 3. De acolo. E bun Javra ăla. Normal că Javra e bună. Sau Javra, Fii depinde. atent. Că tu vrei să farmezi și tu fără toți minioni. Cum să face? Ești Cum șmecherie. vine asta? Fii atent nume. Jarvan, Doi Javră. costilor pe minioni Nasus, după aia. nas în cur. Cine mai era? Stai așa, că mai erau și alții. Hai să rupem pe ăsta. Nu iau Hai. ca minte acum. Știi? Cine pe ăsta? Vino. Hai, pe care vrei. Nu, băi, nu prinde niciunul. S-a căcat pe ei de frică. Opa, uite cu alea, fii atent cu alea. Ce bun. Vrea să moară. Bambus. O să ai ești. Mamă, cum arată ciupercile tale. Nu e ciuperci, bă, asta e bambus, bă. Ai bambus, da. Tu nu vezi cât am mai tarab în spate, uite, vând Te cocos. descurci singur cu ea și... Da. Ce vinzi acolo? Da, Da, să știi am mai că multe. descurc foarte Dar vezi cum bine, se bă. sparge? Frate, vorbim toți. Păi da, mă. Și cum vorbesc engleză, nu, Care-i părând. faza? Păi înainte doar eu vorbeam. Ultimata. Înainte, acum... Înainte, acum ne-am dezvoltat și noi. Auziți? Ce Da. face bara aia gri a mea? Ăla Păi, e cum o adică? viață. Ăla e ca un fel de scut al tău. Adică când iei damage, ei nu scade în viață, scade din bara aia. Ah, da, pasiva. Nu e pasivă, e foarte pasivă. E normal, E e activă. super... E activă. Să știi, nu e pasivă. Hai, Mare Vladimire. diferență, mică, mare Fii diferență. atent. Deci teamul e aici, da? E Aha. invizibil. Unde mă? Tocmai dincolo, fii atent. Apare, dispare. Știi în ce mână e? Stai un pic, stai. Oh my god. Dă-ți mă pulul că nu-ți place nimic, că e așa e proastă. Fă-te mă, fă-te Nu, e ciclu, o mă. proastă rău. O bați, bă, du-te, mă. Să duce Javra asta după aia. Vino mă înapoi, că nu prind. Bă, nu te du mă înapoi. Bun așa, mă. Nu-mi Ai fac asta. făcut-o. Eu să nu oprim pe asta, tu vezi că nici n-avea puț, Vezi, am venit până aici să pun o de-asta. Și-am scăpat. Fugi, Mamă, bă. m-a aruncat. Te-a chișat în freză. Te-a zburat. M-a zburat. Te-a mușcat Zburcule, pe... zbori. Dacă Dumbo îi arde de pus bambus pe jos, în Cine loc te-a să mănânce, îl făcut, pune pe jos. Te-ai să tot. fum o leacă de iarbă, dar tu degeaba. Ce vrei, mă, piticanii? Mi-a dus de două piticani la fel, Gata, 2 hai. minioni, 2 șoricari. Hai, game over. Fugi, șoricare. Ia uite, bă, n-am apucat să dau exhaust. Mamă, ce norocoasă, că n-am mana pentru ultima ta. Hai, Stai, noroc. pentru ultima ta. Stai, Vlad, stai 10 secunde. Eu te-l Dacă asta. mi se face mana și dăm... Uite ăsta mănâncă bambusul, bă, frate. Hai, dai. Nu, mor. Nu, lasă-o. Ai, fii atent. Ce ultimatul. Nu, lasă-i în pace. Lasă-i în pace. Vezi, mă, că a fost bun bambusul meu? Hai că încercăm. Hai că încercăm că sar cu ultima ta. Hai, mă, hai. Nu mai Hai, pun niciun. hai odată, hai. Uite, ultimata cum era bun. Dă-i lui asta că-i dau eu aia. Oh, mi-a dat mie stunul. Ajută-mă măcar. Tu omori! Omoară-te, rog! Fii atent. Yes. Bravo! Așa, la fii atent, o omor. Bravo, ai un os. Ai un os! Bine zis! Băi, eu îți dau două ase. Tu vrei două? Ție-ți dau două bambus. Bă, nu-ți da Ricola acolo. Nu, Fii atent. lasă. Bă, Vladimire, bă, du-te, mă, cu alea, uite, mă, du-te cu alea și Amin. acolo. Amin, cu Dumnezeu, în cur. Sunt credincioși. Dă-i, mă, pe tureta asta, mă, tu ce faci, mă? Bine, tu pleacă de acolo că te aruncă în Tu turet. spui că vine Bine, ăsta. eu. Stai că eram pregătit. Morde cum merge. Foarte bine. Ok. Are 2-1-1. Bă, da, Ia-te-n știi, pleacă. am făcut Că un te ia în meci la turetă 3v3 la... Să. Am făcut cu team, știi? Și știi ce scor avea Draven? Ce? Număr de telefon, 073. Și the fuck. Da. Da, o 084 mi se pare. Da, vrei cam multe să-și mă bat, bă, nebunule. Și nu e că se ultima ta. Ce farmează. Ce fraier ești, doamne, mi-a Nu mai luat ataca, tare. mă, lasă-i space și aer. Ce să-și ia? Da, și-a Ia pus o aia. ciupercă lângă ta. Fă, mă, cu ciuperci lângă mine. Bă, morde, vin toți pe tine, pleacă. Vrei să pleacă. Fugi, Ai, Sunt bun. ce-i adio, fac? man. Nu, stai, tu vezi și omoară. Bă, stai, bă, pe aproape, că am... Fugi!
Craniu! Și dă-i nea, omoară măcar. Nu am omorât-o. Ba da, omoară. Dă-i pe aia, dă-i pe aia. Omoară Morden... Fii atent, mai lovește un pic de Adio. tot, mai poți să mai lovești. Un pic de tot mai poți să-i lovești, că îi dau ultima Dă-i, dată. bun, așa, Nu, fugi. stai, Hai că așteaptă, vezi te ajut așteaptă. dacă vrei. Are Vezi te ajut poțiuni. dacă vrei. Vino. Vino să te ajut. Adu-i spre mine dacă poți, da? Nu cred că Ăștia treci se încarcă prima. înapoi. Nu, i-am Lasă-i să scăpat. înainteze, lasă-i să înainteze, dacă îi Bun, dăm pe temă. așa. Dăm pe temă, bă. Acum așteaptă, că voi face, intrăm în ei în turn. Că o să vrea să mă omoare. Fugi, du-te în spate, du-te. Da, mă! Așa. Hai. Hai, omoară. Bogana. Mersi, kill. Da. N-ai pentru ce. Pleacă, licor. De unde mă licori? Când îți licor? Și că de unde mă licor? Nu am avut mă licori. Ce la omor poison. Bă, du-mă, fă-ți mai și tu puțin, mă. Hai mă că mi-a făcut, nu. Să fie de la naș nimic. Face-mi tu niște recall, Draven, hai. Ia fă un dans. Fă un dans. Nu, asta dă, zice Peaceman. Save the parrot. Îți place, hă? Hai, sărim Morden. Între bușuri, mă. Cine? Pe ăla? Stai, să mai vină. Au ce suge ăsta din ei, Vladimir. Toată lumea dansează. Mamă, uite pe tine singur ce cât am dansează. pușat, făcut Ia, ăsta. facem concurs? Hai. Ce fraier e Morden. Ăsta e... Bă, Ash. Minion. Oh. Hai, omorți-o. Hai, mă, Hai. bă. Fugi înapoi că te faci, de ce? Vino spre mine. Bate-te, bate. Hai, Dumbo. Cred că eram atent la ăștia. Cum mâncau bătaie. Bă, bate-mă tu, Vlad. Bate-mă. Vlad, bate. Hai că n-au tu prins mine acolo. Scuze pentru că să... Și ce am presimțirea? Bine, Că ăsta Timo. e pe undeva pe aici. Eu? Bine, a sus capcană. Am spus deja. Hai pe asta. Stai că am ultimat am câte ascunde. Degeaba. Ba nu-i degeaba. Hai să facem push aici, noi. Fac dive. Că poți da aici. Nu intrați în aia. Lasă-te aruncă. Hai. Dacă vrei heal. Nu, omorâți-l. Aia. Omorâți-l. Băi, am luat de hit. Oh! Oh my god, fugi. Om făgă. Bă, dă-mă cu Timo în turn. Fii atent, mai Dă-i trebuie două tot să mai pe omoră Timo, ăla. dă-i R și de click acolo. Taci mă că te chiși în freză. Nu, era R. Nu, era alt click sau shift click, ceea genul ăsta. N-am hit. Știu că ești părul. La ce trebuie mie? Ce mă? Eu nu mor. Nu cu tine, mă, cu Dumbo. Du-l pe Timo acolo, de pe alt și du-l încolo. Oh, Amin, eu n-am cu ce să te ajut, dar mi-e puțin mai mult. Fugi și tu. E ok. Nu vrei să fugi, chiar fugi. Hai, lasă-mă că bine, dăm noi tureta jos aici. Tu că ne dă tureta. Hai, mergi că o dăm, hai. Wow, nu. Ajută-mă să apăr turnul, că altfel o să-l spargă. Ok. Așa. Nu pe acolo, ia pe aici. Bă, da, 3 top. Ce facem? Noi ne bătem 2 versus 1? Stai mă, dă-i mă acolo, mă, taci. Pe Dar de nu, corect, da. așa. Hai mă, vină Trebuia să 3 versus 1, nu 2 versus 1, că ne rupem amândoi. Taci mă, dă-i mă. Cine mă? o vreau să dea... Ce ți-ai rupt ultima dată, așa că ai murit. Chiar. Nu e ultima ta aia. Știu, pulul. Bă, aia mă, știi. Dar gura pe aia. Piscina. Facă-te. N-am cu ce. Nu te duc. Rambo! Ce sunt ghiul ăla. Taci cam într-o secundă ultima dată. Gata, am murit. Mamă, dar cât se cărcă ție ultima ta aia? Greu? Păi am 96 de secunde la aia. Mamă, și e din ea regat-o. Cum? Știu, nu știu, am idee. A trecut Dar e imediat, foarte mă. bună. Băieți, pregătiți să facem kill? Dați-o pe lângă și sărim. Hai cu ea. Paparazzi, paparazzi. Dă-i Nash. Ale Alejandro, Ale Alejandro, dă-i bă, dă-i să pută, dă-i morde, hai. Dacă supraviețuiți Mahamu, Dă-i morde, nu ți-e rușine, hai. Dă-i acolo. Gata. Da, te-ai chișat asta în Bă, freză. lăsați-mi pace, lăsați-mi pace. Vin singur, lăsați-mi pace. La mare, la soare, fetițele sunt goale. Ce cântă Dumbo? La mare, la soare, fetițele sunt goale. Jimmy, Eu Jimmy, îmi dau mana, fiți atent. Zici tu ceva nou, totuși. Jimmy, Jimmy. Așa, omor, de ulti.
Ce Și te acum Vine iubesc minionul, pe vine tine. șoricarul pe mine. Stai că Mă vin și atacă eu. șoricarul, dar nu poate să mă facă. Stai mă că-l fac eu, mă, îl cheș în Ai freză. Dan Diaconescu în direct și reroare. Ajutor, mamă, am crezut că de mult. Ultimata. Ce-o furat, mă. Ce bine. Ce furai, ce? Ce, unde, cum, cine? Mamă, dă și mine și în toți. Mersi. Vine șoricarul. Mamă, ce fază frumoasă la Draven la faza aia. Vorbesc Ce mi-a plăcut. Care? Ajută-l, ajută-l. Iar cum mă Ce făceam fază, ce fază? Ce? Cum adică, a dat Draven frumos ultimata. Ah, da, știu. Și pe harta mică. Ai văzut cum se face? Ai văzut cum se dă slow și exhaust? Ai văzut cum se fură? Ca la român, tata, ca la român. Da. Asta e România, frate. Se fură până și pe Dar Facebook. ți-a plăcut ultimata, bă? Cerșește pe Facebook, ați văzut? Ai Și pe văzut, lor se cerșește. ai văzut ce bine să dă ultimata, mă? În Ai zilele văzut că noastre? și o promovare costă 5 euro, cică, sau 10 euro cu video. Ia uzi, mâncați așa. Parcă știu eu ce-i faci. E greu să pui un link în descriere. Nu mă, e greu să spui, nu, uite, am aici, uite, tipul încearcă, are nevoie de ăștia, uitați-vă pe la el. Nu, e că ai nevoie de bani pentru chestia asta, nu așa? Că nu-i Da. ca ziare. Normal. Ce mă, e, trebuie să-ți dai bani. Și Dumbo. Ne-a cerut 10 euro pe promovare, dar noi... Da. Cum se Ah, bă. poate? Deci i-am zis că dacă am scorul mai mare că el, face promovare gratis. Ai văzut? Intrați în ei. Stai că n-am văzut-o. Mor. Hai, stai mă, bă. Draven Uite mor. cum moare Draven. Oh, cu flash-ul Da, acesta, uite scapă cum de moare. scapă mereu. Uite Nu moare, cum nu moare. Așa, ai văzut? moare. Fii atent, stai 3 secunde și vine ultimata. Mamă, să vin vă tai trag. Dă-i acum, dacă e. Da. Nu pot să mă bag, Fii bravo. atent, mă, furăciosule. Am dat și ultima degeaba. Și eu am luat-o, mersi pentru că e. Cu plăcere. Bravo, frate. Hai pe Timo. Hai pe Timo că dau ultimata. Da, nu pot. Ce, cu viața aia? Ia, gata, hai că e mult. Hai să te în pana, mă. Vii tu să mă deranjezi pe Bă, mine. bătule. Îți place sate-uri, hituri, nu? Numai că i-am dat la heal, că nu mai avea. Hai, care are tu pe să Eu îmi regenerez. ciuperca asta. Eu ciuperca aici, care așa. Și tot mi-am luat-o. Bă, Ai dar avut tu pe... Dumbo, ce faci, bă, Dumbo? Kill-uri, la omor pe Volibear solo. Vezi, te bam, că nu mă faci. O bași pe asta, că vrea. Vezi, dacă Da, sprinde bai... Dacă sprinde unde la mori. E moartă, două să. Împinge-o un pic. Mersi Nu. pentru heal. Lasă-o că e moartă. Nu, că pur și simplu am băgat. Hai, pleacă de acolo, că vine și ăsta. Fugi, vine că să l după mine, ajutor! Bă, da, agresiv. Cât grăs. Agresiv. Oh, fii atent. Da, mă, că îi sperii, o leacă, îi sperii. Bagă, aruncă-l, Hai că frate! rog, da. Oi, Daniel! Doamne! Fugi! Dă-i mă și lui ăla, fă-l! Dă-i și lui ăsta, dă-i și lui ăsta, Hai, Joker. mă dă ultimat. Așa, Așa, dă-mă așa, să simtă. 4 kill. Vine Poli, fugi! Boli! Vine Boli! Hai, cealaltă. Taci, mă, taci. Dă-i mă cu a treia până zid. Păi asta vreau, dar nu mi se încărca. Bă, ce faci, mă? Nu-i se încărca. Ăsta S-a e el încărcat, pe dar tine. nu-i se încărca. Nu s-a încărcat. Hai, finișcă. Ce s-a căcat? Doamne, ce fură băiatul cu viața full. Aia cu viața full și au ce fură, bă. Uite, mă, ce fură băiat. El cu un fel la viață și aia cu viața full și fură, bă, chiar așa. Așa a ajuns românul în ziua de azi. Fură și de la săraci. Fură de la aia. Bă! Hai că și eu știu, Robert. Aproape. Așa, Timo, hai, bagă. Lasă-o, bă, că e a mea. Ia lui. E a mea. Ți-am zis că e a mea. Ia să o luat. Un CSM plus 1 minus, tot aia. Tot acolo. Tot acolo mănânci. Dă-i Fac Timo! double. Dai, Timo. Bă, așa, Timo, îmi place cum furi. Ce fur, bă, că eu dădeam acolo normal fur. Yo, uite ce pe la câmp. Ce că dă și la acolo, fur și eu ceva în seara asta, pum. Nu l-a luat pe Poli, fii atent. Da, știu, a trecut pe lângă. Hai, păi, hai. Strategie de deștept. Dă-i, mă, Timo. Ai văzut? Ai văzut cum să faci? Bă, ce s-a Ai întâmplat? văzut că fură, ai văzut cum să fură. Volea a venit, bă, dar n-ai văzut faza, Volea a venit spre mine și apoi s-a oprit, brusc. De ce? Da, deștept. A femeii de frică, când a văzut că suntem 3. Da. Taci, bă, că dă Când ai surrender, văzut bă, dă că era surrender Josu. și-am. Da, bă. Pe când ai văzut cum să Surrender? La pariu? La pariu. Uite,
Aproape de fiecare dată când filmam, dădeau ea surrender. Dar noi surenda. Și ei, stai, liniște, că ai acolo. Bă, dată și noi am dat surenda asta de 2 ori. Hai, mă, sau Stai în banca ta acolo. Taci, bă, ce faci? Ne faci anti-reclamă că dăm surrender. Deci noi nu dăm surrender niciodată. Noi jucăm Never până la final. Aia! Uite, am jucat, hai. Bravo. Bravo. Stai, lasă să fac eu. Good game. Lasă-mă să dau eu aici cealaltă. Aveți un link în descriere unde dați subscribe la tipii ăștia. Dacă vreți să-i vedeți cum joacă și ei acolo, pam pam, mai aia pam pam, știți voi cum merge treaba. Ok, salut. Poate o să mai facă videouri cu noi, nu, Dumbo? Normal, da. Ne vedem în următorul gameplay, să trăiți. Salut. Piște. Server piște.